Salutare lume, eu sunt Melvin Gaming și bine v-am găsit la primul episod de Terraria 1.2.1.2. Pentru că am reușit să-l iau și am zis, hai să fac o serie. Nu știu cât de lungă o să fie, așa că nu mă întrebați. Am găsit o grămadă de iron, uite o veveriță, mori. O, cât? Are 5 viață. Bine de știut. Și dacă vreți să mai fac serie cu un alt joc, spuneți-mi, lăsați-mi un comentariu, orice. Chiar orice. În sfârșit am terminat și cu fac. E bine. Mă scriu niște copaci, ce altceva putem face la început. Da, deci nu, azi nu o să prea vorbăresc, nu prea, am zis să fac totuși primul episod din Terraria. Nu este co-op, deci, adică e single player. Înțelegeți voi? Paron idiot. În fine, să trecem la ale noastre. Căpăcei. Îmi trebuie o grămadă wood. Cred că pe aici o să ne facem casa, de ce nu? E o zonă bună, o să facem noi plată, nu o să ne ia prea mult. Ok. Tocmai ce aveam nevoie. Mai să mai tăiem niște copaci. Așa, bun. Niște piatră. Și ați văzut că am o grămadă de subscriber, 76, nici eu nu știu cum i-am făcut, pentru că am postat decât 8 videoclipuri și n-am mai postat de mult timp. Pentru că am avut probleme, l-am dus la reparat și alte chestii. Știți cum e. Dar acum am revenit cu ceva mult mai bun și mai nou. Și mă apuc să cânt nici pe Justin Bieber. Ce-mi place nou update, deci îl iubesc. Și nu mă însor cu el. Mărit însor tot aia. Bine, depinde. Ia să deci heavy, simplu, force field. Bun, de ce nu? Crafting table. What? Nu văd, nu. Vreau înșantată. Nu. Ceva mai bun. Nu. Nu. Oh yeah, baby. Legendary. Like a boss. So yeah, motherfucker, yeah. Sau... am nevoie și de torțe, am uitat. Ops. Ți-am făcut eu săgeți. Bun, acum să facem furnace-ul. Cred că seria asta ține cu mine. De mi-a aplicat Legendary. Dar chiar dacă mi-a aplicat, nu știu să-l folosesc. Ce mă enervează. Iron Anvil. Și nu am fost să fac practic nimic. Da. Logic. Aici. Nu fac armură din lemn pentru că îl irosesc și n-am ce face. Deci, cred că mă înțelegeți. Și cred că episodul să fie de o oră, jumătate de oră, o să văd. Pot să primesc doar pentru că se postează super repede. Am net prin router, pe bun, deci, da. Credeți-mă, se postează super repede. Și acum, să trecem la Terraria, era să de Minecraft. Dar n-am zis-o, like a boss. Și am fost un pic cam nervos, pentru că înainte am pus pe CS server, pe un server, nu dau nume. Sau poate o să vi las în descriere. Era unul, avea I'm wall, de cap, nu știu cine avea. Am pus pe admin să-i dea bani. Admine, bani. Bani au fost. În fine, aici nu e vorba de CS. Aici noi vorbim de lucruri mult mai importante, cum ar fi Terraria.
Ca bă, ne dă încăcat. Așa. Luăm toate ciupercile să ne trebuiască. Oh, cât am mai copăcioi. Tu l-ai, domnie. Cât a îs. Mori, mă. Tu te iei de mine, mă? Fuck that. Robul, Healing Potion. Da, cred că am început bine seria. Mi-a picat WTF Legendary pe armă. Legendary. What the fuck? Penetrat. Oh, critică frumoasă. Da, critică urât. Ce logică de retard am și eu. Un iron la gunoi. Eu de obicei așa fac când mai rămâne un iron sau doi sau depinde de minereu, chiar și cu chlorofight sau chestii. Și da, asta e, nu știu câta lumea pe care o încep. Am vreo 40 ceva de luni pe care am un caracter super bun și căutam sens stamina bată. Frate, și pe 46-a lume am găsit-o. Hai de capul meu. Știți cât de enervant a fost? Oh, what? No. E bine că am Crimson. E bine că am Crimson, pe lumea cealaltă n-am. Oh, perfect! Săgeți, rău, poțiuni. We got the money. We got the money. Știu, n-am voce. Suntem nevoiți să luăm și GoPro. Hai de capul meu. Cel mai prost minereu din joc. Și mă enervează. What? Facem niște platforme. 99. Înțeleg. S-au schimbat stacurile. Unele dau 999. Dar de ce platformele nu 999? De ce? Tocmai la ce trebuie cel mai mult. Hai mă, ce range mic am la pickaxe. Ba joc de mine. Așa. Nu slime. Vino încă. Hai. Hai, vino încă. Hai. Așa că vezi că știi. Dar mă lovi, eu te lovesc pe tu. Dar știu, am o gramatică super extra mega giga excelentă de bună. Și mi-aduc aseară, vorbeam cu un băiat Alin în conferință, cred că știți. Da, de unde să știți voi. I-am spus un banc sec, ne-am pisat pe noi de râs, dar era banc sec. Știți că bancurile seci, i-am spus, da, două bancuri seci. Spus două bancuri gol. I-am spus două bancuri seci, la primul a râs, știți voi cum râde un om normal când aude un banc. Dar când l-a auzit, ai de capul meu. O să vă las bancurile în descriere. O să vă pisați pe voi de râs, mai ales la al doilea. Cea mai urâtă parte din joc, când stai să minerești ca un retardat. Deci da. Când ai găsit și un live crystal? Pe caracterul trecut, când nu filmam, făceam totul așa. Deci prima dată, în primele 20 de minute am găsit toate live crystal-urile necesare pentru 400 de viață. Am avut un mare noroc. Un noroc mare, un noroc mic, un noroc da, știți voi, da. Și n-am pus cronometru. Da, sunt rărit. Aveți o problemă cu asta? Nu, așa mă gândeam și eu. What? Ce că... No. Da, moi, mă. Pii, ai înghiuță. Am ghiuță la mai de puță.
Așa, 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 așa. No, acum mori. No. No. Nu mai întoarce, nu mai întoarce. Nu! Ah! Shark food, shark food, shark food e... Mă, ca să nu zic cine. Știți voi? Dacă nu știți, mai gândiți-vă. Noapte. Perfect. Tocmai ce nu trebuia. Și aici o să facem căsuța, căsuța. Sau o să facem un vârf. Wow, ce vârf gigant. Da, mai bine. Sau nu. Da, mai la ulesc, mai de... Da, aici cred că o să facem. Și Chuck Norris Time. Fuck. N-a fost un Chuck Norris Time prea bun. I have a legendary wooden sword. Bam, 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 bam. Bam, bam. Ce bun ar fi acum un shackle. Preferabil warding. No. Get out of here. Nu, jabra. Jabra poponară. Vișnițară. Așa, bun. Da, eu m-am pus să fac acasă noaptea. Toți poschitalii. Fuck this shit. Da, vreau bate eu toporul Treceanu. De fapt, nu mai mult până Treceanu și e posibil. Dar mori puii mei. Oh, zombie banner. Zombaleu cu față de retard. Bine, de fapt, toți aveți față de retard. Hai, veniți. Ăia sunteți, mă. Hai și tu. Hai, puii mei. Așa, bravo, mă. Bam. Wow, ce distractiv e să faci asta. Ochii retard. Die like a bitch, die like a bitch. Și lovitura de negrație. Yeah. No. Mm. Dar mori, pochii mei. Du-te, bă, Chuck Norris Junior. Așa, țânane. Ce cocaler era. Acum mori. Așa, bun. No, hai să ne așteptăm și să nivelăm pe aici. Nivelăm, că altceva n-avem de făcut. Nu-s manele, urăsc manelele. Oh. De ce trebuia să fie noapte? De ce nu putea să fie zi? Nu-mi criticați logica. Ce range micare. Încă un ăsta voluntar. Care să moară. Ar trebui să-mi fac un arc.
Tocmai ce avem nevoie. Shackle. Încă un beșnițar. Ăsta chiar are meclă. Așa. Tripulați. N-am timp și chef acum să te omor. Primele episoade sunt foarte plictisitoare. Dar când o să ajungem în jungle, o să fie mult mai epic. Mult. Așa, acum trebuie să scot și toți pereții. Hai să ne ducem în mina asta. Care e o mină foarte mică. Dar are iron. Dacă ai destul, nu ai destul să fac. Sau poate are să fac un ciocan mai bun. Studenții aici în jos și le spun că nu e nimic și o să mă păcălesc ca de obicei. Da. Ce v-am spus? Nimic. Goluț. Ah! Nu veniți încoa! Uite ce retarzi. Așa. O fac. Nu. Nu și nu. Hai să ne batem. Arc. Ce bun e arcul. Mai multe săgeți. Mă mir că am rezistat noaptea asta. De obicei nu se întâmplă așa miracole. Nu mori, mă. Critică. Așa, în sfârșit a venit ziua. De fapt apusul. De fapt răsăritul. Nu sunt meteorolog sau ăla care se ocupă cu... Știți voi, da. What? Ce vrea el a picat, Așa, cazi. Și tu. N-ai vrut, da? Asta vrei acum. Și mori. Și tu mori.
Da, în sfârșit. Nu, nu, nu. Așa. Unde? A. Oh, deja 210. 210, da. Sfârșit să ne terminăm treaba. Aleluia, s-a dus noaptea. Aleluia, aleluia. Și mai acum te-ai de filmat, o să postez videoclipul. M-am spus nu mi-a mult. Poate să fac și episodul 2 azi. Poate că da, poate că nu. Cine știe? Decât eu. Cine o să nivelezi? Știi ceva? O să pun pauză și când o să termin de nivelat, o să încep filmarea din nou. Pauza! Salutare mei! Aleluia! Am terminat și am făcut un fel de scări pe aici. Și am astupat tot acolo. Și da, plouă! Hai de capul meu. Cât ghinion pot să am? Zici, atâta ghinion pe mine. Pe mine, nu pe mine. Oh, fuck. Facem casa repede, că am încurcat-o. Că dacă vin mobii de noapte... ăla-s. Așa, bun. Aleluia. Aleluia. Dar vreau să-i bat pe ăștia. N-am mort tu. Umbrella, slime. Give me your umbrella. Ah, nu mi-e. Ce țăgan ești? Da, o să trăiască să măresc casa. Cam mic am făcut așa, provizorii. Provizorii pentru totdeauna. Da. Și când m-am dus să fac scara, am găsit un Bunny Bainer. Bun. Să punem ușile astea. De fapt, nu. Sunt... Bă, da, aici punem. În stânga o să mai lărgesc. Un breakdancer. Oh yeah, breakdancer, oh yeah. Dansează. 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 Nu, nu-ți mai danseze, nu e tot. Las că nu-i bai. Dar, pui mei. Te-am închis în casă cu mine. Hai să facem copii. Nu, de fapt nu vreau să fac copii cu tine, că ești un boschetar pelerinat. Care nu vrea copii. O fac. Chiar că o fac. No. Couple Broadsword. Goodly. That's it. That's enough. Oh, fuck. A venit toată nația. Nu-i mai, îi bat pe toți. Chiar și ochelul ăsta muscat. Care e tardat. Așa rimă, e. Dar mori păi mei. Așa, vezi că știi să nu trăiești. Și acum, ce naiba wall-uri să facem? Că mereu știi, face de-alea, nu e mișto, face de-alea, de wood, nu e mișto, nu mai, știți? Nu vreau să fiu așa, vreau să fiu special. Și geamul e deschis, sper să nu mă întrerupă cineva. Cu încurcatul dacă mă întrerupe. Dau la joale 1, 2. Ce mișto arată acum wall-urile astea. Nu mai știu ca înainte. Nu te sinucide. Prea târziu. Headshot. Headshot. Te-am sinucis eu. Doamne, te-am sinucis, te-am ucis. A să fiu mai neprecis. Încă un boschetar de la cu pelerină. În ce boschet o veniși bă tu?
Tocmai mi-am dat seama că am greșit ceva până mea și ce frumoasă e lumea. La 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 la, floricele pe câmpi. Hai să ne rupem de regata copiii. Mai am nevoie de piatră. Uite, un mini boot. Mini copil retard. Uite, bă, cum îi fac. No. N-ai voie, ești pedepsit. Da, tot anul se stinge în ploaie. Aleluia. Aleluia. Și nu știu exact de ce o să mai fac save, pentru că, știți, mă joc Minecraft, Terraria, bine, Minecraft mai puțin. Îmi place mai mult Terraria, Terraria la putere. Cui trebuie Minecraft când n-ai Terraria? Dar știu, am spus necorect. Și îmi place să vorbesc negramatical corect. Așa ești șmecher, cu J. Deci, hai să vă spun un banc. Întreabă bulă pe prietenul lui Ștolă. Bă, Ștolă, șmecher? Da, bă, sunt. Păi dă-ți un cap în gură. Da. E mișto, știu. Nici eu nu am pișat pe mine de râs. Zambala e retardei. Era să mai zic eu ceva. Dar nu se poate zice acel lucru obscen. Pentru că deoarece fiindcă nu se poate. Și da, filmez cu Bandicam. Problem! Filmez cu ce vrea mușchiul meu. Filmez cu ce vrea tricepsul meu. Astupăm după scopul scuză mijloacele. Așa. Now, let's do this shit. Grey Brick Wall. Pe bune mai puține decât data trecută. Da, mai puține. O luminiță care îmi folă în start logic. Give me the phone and stuff and run like a shit. Da, fost ca un mâncat. Wow. No, asta. Și știți care e greșeala pe care am găsit-o în căcata asta de casă? Podeaua! De ce mă urăști Terraria? De ce? Cu ce naiba căcața am greșit eu? Oh, tu l-ai, domnie, cât-ți... Du-te, bă! Că ăștia-s prea somare să mor, nu? Cred că o să mor. Legendary Zombie, du-te, bă, că am prea mult bulan. Am prea mult bulan, mă. Lol. Legendary Zombie, and... Hai, puneți-vă, hai, veniți-vă. Die like a shit. Bam. Mă, tu vrei să mori? Răspunsul e, nu o să știe. Bă, când ți-ai dat 2 scafoalce peste ceafă, hai să mă văd. Bam, la toți 3 mecta și încă un shaker, la gunoi, de fapt nu o să-l vând. Bam. Lens, rain hat. Așa ca să nu mai plouă. Plouă, mamele să cacă. Știi până așa. Just. Deci, da, asta a fost pentru episodul 1. Mulțumesc de vizualizare. Știți voi, subscribe, like, comment, ce vreți voi. Nu mai dați ceva. Hai, pa.